Normal că era completă dacă câștigam. 3 puncte erau foarte importante pentru noi, dar trebuie să ținem cont că am jucat cu o echipă foarte bună, e cea mai în formă echipă din România. Au niște jucători de calitate imensă în față, joacă numai în atac și am început cam greu de prima repriză. Cred că n-am intrat 100% cum trebuie. Am luat acel gol așa cu neatenție, dar la repriza a doua ne-am revenit, am vorbit în vestiar că trebuie să dăm mai mult fiecare și s-a văzut o diferență mare în repriza a doua. Ai marcat 10 goluri în 13 etape, te gândești așa ca obiectiv personal și la titlul de golgheter? Nu, mă gândesc numai la următorul gol, niciodată nu mă gândesc la câte goluri o să dau, dacă o să fiu golgheter. Dacă o să fiu golgheter, foarte bine, că e ceva foarte frumos pentru un atacant, să zicem, că nici nu sunt atacant, dar mijlocaș de bandă, dar asta este. Și nu, contează să-mi ajut echipa, să-mi fac treaba cât de bine pot și mă bucur că astăzi, pe un 70% am reușit. Crezi că greșești cei care spun că Gazul până la final de sezon nu va avea puterea să prindă play-off-ul? Nu, noi suntem un grup foarte bun, ne lucrăm foarte mult, fiecare săptămână ne antrenăm 100%, nu ne permitem să ne relaxăm și asta se vede la meci. Când jucăm, suntem toți uniți și dăm maxim din noi. Și asta cred că trebuie să fie și în continuare. Trecând linie după acest tur de campionat, mulțumitor această poziție în clasament, ținând cont de faptul că echipa e una nou promovată. Da, foarte bun. Am reușit în tur, că asta s-a terminat turul, am reușit 20 de puncte. Eu cred că dacă facem un retur atât de bun, cred că o să ajungem la obiectiv. Totuși, cu aceste prestații, crezi că poți trece într-un campionat mai puternic? Ai 28 de ani, bănuiesc că te gândești. O să mă gândesc numai la sfârșitul contractului, atunci când o să fim în vacanță, poate și în iarnă sau în vară când o să fie, atunci o să mă gândesc. Acum, mâine o să avem liber, liniște, de lună o să mă gândesc doar la Mureș și atâta. Dar e cel mai bun sezon al tău de până acum, ai debutat și la echipa națională a Albaniei, lucrurile merg foarte bine. Da, din punctul de vedere personal, da, sunt mulțumit, dar nu vreau să mă opresc aici. N-am nici de gând să mă opresc, vreau să continui cu această linie și dacă să fim un pic așa critic la mine, prima repriză astăzi am fost inexistent, dar mă bucur foarte mult că în repriza a doua am revenit.